Hei, salutare! Bine ne revedem la un nou video pe canalul de YouTube. Astăzi vreau să vă vorbesc un pic despre turul care abia s-a încheiat, turul ghidat cu autorulotele în Bulgaria. A fost foarte bine, mai ales pentru primul tur, pentru că nu știam cum va fi. Uneori cele mai frumoase călătorii sunt cele care te scot din rutina zilnică și din planurile alea bine determinate și îți arată o altă față a unei țări pe care credeai că o cunoști. Așa a început și aventura noastră prin nordul Bulgariei. Ziua întâi a început cu întâlnirea în jurul prânzului în benzinăria MOL de la Donații Copăceni, relativ aproape de București, și după care am pornit în coloană, mai puțin un echipaj care a ajuns un pic mai târziu. Ne-am pornit către podul Prieteniei, pe care l-am traversat destul de bine, n-am așteptat decât vreo 10 minute, cred, în coloană. Prima oprire a fost într-un parc național, Ruselski Lom. Este foarte aproape de granița cu România și cred chiar merită vizitat pentru că este foarte interesant. Este acolo și o biserică rupestră foarte interesantă. Ne-am campat la campingul Cucherii. Cred că e undeva în jur de 33-35 de kilometri de granița cu România, de Ruse, respectiv, Giurgiu Ruse. Se poate face o escapadă foarte rapidă și foarte plăcută în acel camping, un camping foarte prietenos, cochet, micuț, cu tot ce trebuie, cu toate facilitățile. Noi ne-am simțit foarte bine acolo. Vă las acum în continuare să vedeți pe unde am fost, să vedeți imaginile surprinse în acest tur ghidat. Suntem plecați în primul tur ghidat cu autorulotele, cu sprijinul prietenilor de la domeniul Bogdan. Mi-am propus să plecăm 5 echipaje, acum suntem 4 echipaje. Din păcate un echipaj a renunțat în ultima clipă, așa că în momentul ăsta suntem 4 echipaje. Acum traversăm podul peste Dunăre și ieșim practic din România. Prima oprire o să o facem la un parc național, e destul de aproape, mai sunt undeva în jur de 20 de kilometri până la acel parc și în seara asta vom sta la un camping, Cucherii Campsites. Așa arată drumul către Parcul Național Ruselski Lom din Ivanovo. Este un drum perfect. Nici o groapă n-am întâlnit până acum. A fost o singură porțiune de 100-200 de metri care nu era așa perfect asfaltat, dar în schimb e ok. Asta este drumul pe care am venit. Aici este o parcare destul de măricică. Suntem 3 echipaje, așteptăm și al 4-lea echipaj să ajungă și vrem să explorăm un pic acest parc național. După un drum de aproximativ 10 minute am ajuns aici sus. E o priveliște superbă asupra acestui parc național și după cum vedeți și în zare încolo sunt o grămadă de formațiuni calcaroase. Ce răcoare este la interior.
am terminat vizitarea primului obiectiv. Mergem la campere și direcția camping, la Camping Cookery, care e destul de aproape, undeva 8-9 km de aici. În seara asta ne vom așeza la taifas, la povești. Vom încerca să ne cunoaștem între noi și vedem mâine ce surprize vom mai avea. Bună dimineața! Este a doua zi. Am ajuns într-un camping foarte fain, destul de aproape de granița cu România. Cred că sunt în jur de 33 de kilometri, 35 de kilometri. Este vorba de Camping Cookery, Cookery însemnând cuci. Și aici vedeți reprezentate 3 figurine. Ei în Bulgaria au aici, și în România există, niște personaje mascate și la brâu au alternate niște talângi și scot un zgomot foarte puternic. Am filmat cookery pe lângă București la un moment dat. Există un festival al cookerilor. Campingul este micuț, nu este foarte mare, este împărțit în 2 zone. Practic avem zona asta de aici, unde suntem noi, suntem 2 echipaje din turul nostru, ceilalți sunt din Bulgaria. Și mergând, mai este o parte și peste drum. Mai avem aici 2 echipaje, iar în zona asta, după macii ăștia frumoși, este o zonă de camping. Camping pentru corturi. La fiecare loc există apă și curent. Deci toate locurile au asigurate toate facilitățile. Iar sus, haideți să vă arăt o chestie foarte interesantă. Acolo mai au o terasă micuță pentru cei care vor să vină cu cortul și să stea aici sus, de exemplu. Sunt 2 locuri pentru corturi. Ei, și aici este terasa acestor 2 locuri. Un loc unde poți să stai seara, există lumină și asta este panorama văzută de aici de sus. Foarte interesant. Iar aici este o librărie, poți să te duci să citești o carte, de exemplu, sau să bei o cafea dimineața, un pahar de vin. Noi am crezut inițial că e doar așa de design, dar chiar sunt cărți aici în această cutie. Așa că poți să iei o carte, aici îți pui cafeluța și stai frumos la umbră, citești o carte, admiri peisajul și te bucuri de priveliște. The map represents a horizontal cut through the galleries. The entrance is found at most left. The straight line of the cave is 3 kilometers, but the summary of every section is 13.5. You are welcome. Because bottom wasn't reached with excavation, another rough measurement was made, but consider it as a minimum, which is 2/3 of the cave from underneath being filled up with
sediments, and 1/3 above is the air. It's like a resizing by which the cave goes down underneath the level of the river which flows outside right now. It used to be massive, but no longer is. Da. Am ajuns la cascadă. Aici este casa pentru bilete. Costă 2,56 € pe zi de persoană. Ca să ajungem la cascadă, mergem prin pădure în jur de 500 de metri. Dar chiar e plăcut, mai ales că mergem pe la umbră. La umbra copacilor, ceea ce e foarte plăcut. Am parcat cele 4 campere, suntem aici, lângă Prohodna Cave. Peisajul este interesant. Am pregătit și o mică gustare pentru început. Ce faceți? Cum sunteți? Bine, bine, roșetă, bem bere. Bem bere, păi ce să bem? Uite, soarele în momentul ăsta apune. Este exact momentul în care apune soarele. Se vede și pe munte în spate că se duce ușor, ușor și vine umbra, dar noi suntem pregătiți. Mâine vom vizita Prohodna Cave sau Ochii lui Dumnezeu. Una a vrut să fugă, a? Nu contează. Uite ce lumină faină acolo se vede pe spate. Și luna plină o avem deasupra. Suntem în a 3-a zi de tur ghidat RV Travel, iar astăzi ajungem, vizităm peștera Prohodna sau Ochii lui Dumnezeu, cum mai este cunoscută. Moment. Deci e un drive. Ok. Thank you. O surpriză plăcută. O surpriză plăcută, un marketing foarte bun pentru a-și vinde produsele. Practic ne-a ieșit în cale cu monstre de pepene. Iar aici este intrarea către peșteră. Și
Vedem acolo peștera. Accesul în peștera Prohodna este gratuit. Iar aici vedem cele două găuri care seamănă cu doi ochi. De aici vine și denumirea ochii lui Dumnezeu. Și aici este o altă ieșire, deci peștera are două intrări sau două ieșiri. Cetatea Belogradcic este o facilitate de apărare puternică construită între masivele de roci deasupra micului oraș și în jurul terasei stâncoase cu formă de elipsă numită Prima Placă, la o altitudine de 685 de metri. Suprafața construită este de 10.200 de metri pătrați. După considerațiile strategice, este separată în 3 sectoare de apărare situate pe axul vest-est. Bazele fortificației sunt puse fix după includerea acestui teritoriu în Imperiul Roman. Castelul din Belogradcic, ridicat în perioada secolului I-6, este parte din sistemul de apărare antic muntos, a cărei sarcină este apărarea împotriva atacurilor triburilor barbare și securitatea rutei comerciale care duce din capitala provinciei Rațialia, Arcian, spre Naissos, Niș, coasta Adriatică și Roma. Cei doi pereți îngrăditori și facilități specific create asigură apărătorilor siguranță și mobilitate. În secolele 7-8, pereții îngrăditori sunt terminați și adaptați după cerințele construcțiilor militare medievale. În secolele 13-14, fortificația lui Belogradcic este inclusă în limitele celui de-al doilea țarat bulgar. În această perioadă sunt efectuate activități de construcție semnificative, inclusiv construirea locuinței boierului. În analele istoriei este păstrată informația că în anii 1365-1369 aici este cazat garnizonul ungar din armata lui Ludovic I de Anjou. Silueta contemporană a cetății Belogradcic este datorată construcției întreprinsă de pașa din Vidin, Husein. Aici este o priveliște superbă. Aici am dormit azi noapte, lângă localitatea Rabișa. Noi am stat aici cu două echipaje și alte două echipaje acolo în
parcarea la pensiunea asta Magura, care e destul de aproape de lacul Rabișa și de peștera Magura. Aici la pensiune ieri ne-am băgat la piscină, am băut o bere draft rece la terasă și am mâncat niște chiftele sârbești, pentru că dacă ne uităm acolo unde e lanțul la muntos, acolo este granița cu Serbia. Suntem foarte aproape, 10-15 km cred că de granița cu Serbia. A fost liniște, perfect pentru a sta o noapte. Dacă ajungeți aici în zona asta, puteți vorbi cu cei de la recepție și vă primesc. Aici au o terasă foarte drăguță, foarte cochetă, piscină. Noi aseară ne-am bălăcit la piscină, am stat la o bere, o priveliște superbă și foarte liniște. Acolo în zare vedeți Oltul. Am ajuns la Crama Venetic, am campat aici la ei în parcare. Aici este o sală de degustare și astăzi vom degusta, cred că vinurile astea Venetic, Crâmpoșie selecționată Drăgășani, Noroc Roze și un Venetic Novac. Cred că astea sunt pentru noi. Avem aici rezervat special pentru noi o degustare privată, așa că nu putem decât să ne bucurăm de ceea ce ne oferă Crama Venetic. O cramă, trebuie să aflu, de-abia am intrat, de-abia am ajuns, nu știu foarte multe, dar după cum vedem este o investiție serioasă aici. Așa că dacă vreți să veniți cu camperul, aveți drum prin zona Drăgășani, nu ezitați să intrați la Crama Venetic. Ei au și cazări, câteva camere, nu știu câte încă. Iar pe partea de vis-a-vis, în spate, este Oltul, cum am spus. Iar aici avem o panoramă frumoasă, plus o piscină, o terasă, un mic complex foarte bine dezvoltat și o investiție extraordinară. Deci aici se face procesul de selecție și zdrobire a strugurilor. Aceasta este vestita mașina de selecție a strugurilor, Asta selecția ce este? optică. Selecție optică. Selecția optică. Da. Este dotată cu 4 camere. Dar până să ajungă aici trece prin acest desciorchinător. Aceste pieptene agață strugurii și boabele supică De pe ciorchine. Da. Aici este păstrat vinul roșu pe voască pentru extragerea aromelor și a culorii. Aici avem sistemul de la 5.000 de litri până la 1.000 de litri. Acum mergem cu un alt lift la etajul 1 Lift la... exterior. Cu vedere la Avem vedere la Olt. Apune soarele aici peste Crama Venetic. Noi am servit aici cina. Domnilor, cum a fost? Foarte frumos.
Foarte bun și foarte frumos. Tu ai rămas cu un vin care ți-a plăcut. Da. Crâmpoșie selecționată. O crâmpoșie, dar crâmpoșia aia baricată. I-a rămas mirosul în nas. La tine ce a rămas? Tămâioasa. Tămâioasa care o avem aici, nu? Tămâioasa românească de la Venetic.